găsit tuturor la horoscopul anului 2022. Cel mai important mesaj pentru Taur pentru anul 2022. Dacă știi ce vrei, ai șanse mai mari de a avea succes, iar cea mai mare oportunitate a Taurului în 2022 este să învețe să aibă mai multă încredere în colegii săi. Taurul harnic se pierde adesea în datorii, uitând de lumea sa. Deși aceasta este de obicei o trăsătură pozitivă, acestea duce adesea la izolare în grup. Taurul stă în lateral, în timp ce ceilalți se bucură de compania celuilalt. Această situație nu este satisfăcătoare pentru el, așa că anul acesta va decide să facă ceva care să-i convingă pe ceilalți. În 2022 vei încerca să fii mai deschis la minte și să te lași să pleci din când în când. Nu vei mai fi la fel de precis, dar o vei face în mod deliberat, dorind să devii mai asemănător cu mediul. Poate că această mișcare pare nesăbuită, dar în opinia ta are cât mai mult sens posibil. Ideea este ca să poți stabili legături mai puternice la locul de muncă. În 2022 urmează să ai un avantaj bun, dar nu trebuie să te bazezi pe o schimbare rapidă a situației. Ceea ce încerci să realizezi este un proces care necesită mult timp, care necesită răbdare și voință extrem de puternică. Dar din fericire, ție nu îți lipsesc aceste calități. Disponibilitatea ta de a-ți schimba modul de gândire va fi destul de semnificativă. Ești o persoană conservatoare din fire și nu ți este ușor să accepti orice schimbare. Cu toate acestea, în 2022 îți vei da seama câte beneficii pot fi obținute dintr-o transformare a conștiinței, cel puțin în unele zone ale vieții. Vei fi de asemenea tentat să arunci o privire mai profundă asupra multor lucruri la care nu ai acordat prea multă atenție până acum, ceea ce a fost o greșeală. Și acum o știi, există probleme care sunt extrem de importante pentru viață și căutarea fericirii. Ignorarea acestor chestiuni duce la eșec, așa că le vei privi foarte atent și vei începe să te ocupi de îndeplinirea îndatoririlor legate de acestea. Per ansamblu, anul 2022 promite să fie pozitiv pentru Taur. Cele mai multe se vor întâmpla în sfera sentimentelor și a legăturilor interumane. Merită să te concentrezi acum pe cei dragi și toată lumea va beneficia, nu numai tu. Cel mai bun lucru care îl poți face în 2022 este să te încrezi complet în abilitățile și dorințele tale. Tu știi cu siguranță ce este bine pentru tine și dacă urmărești persistent acest obiectiv, nimic nu te va împiedica să-ți atingi obiectivele, cel puțin cele mai importante. A fi fidel propriei tale ființe este ceva care pare complet natural. Din păcate, mulți oameni se sacrifică pentru obiective precum succesul profesional, bogăția și faima. Dar tu, în 2022, vei alege cu siguranță o altă cale și nici măcar pentru o clipă nu vei regreta decizia ta. Cât privește dragostea în 2022, te poți aștepta la unele probleme temporare. Din fericire, toate neînțelegerile vor fi curățate rapid și atmosfera proastă va sufla ca norii după o furtună. Un cadou, chiar și ieftin, dar legat de pasiunea persoanei dragi, te va ajuta să te împaci cu aceasta. Va fi un gest destul de simbolic, dar îți va permite să spargi prima gheață după o ceartă și nu-ți fie teamă să îndeplinești capriciile persoanei dragi. În acest mod vei arăta cât de mult îți pasă de ea. În general, dragostea va fi un aspect foarte important al vieții pentru tine anul acesta. Vei începe să te străduiești
să-ți întărești relația. Vei încerca să arăți cât de mult îți pasă de persoana iubită. Prin urmare, vei pregăti multe mese. La lumina lumânărilor, vei organiza excursii romantice și plimbări sub clar de lună. Ca întotdeauna, familia va putea conta pe sprijinul taurului. Ești o persoană conștiincioasă și răbdătoare, așa că suporți în tăcere capriciile celor dragi, în special a celor mai tineri. Așa că nu vei încerca să îi limitezi în niciun fel, ceea ce va asigura o atmosferă plăcută acasă. În 2022 te vei asigura că nimeni nu provoacă haos în viața de familie. Te vei bucura cu siguranță de viața de familie calmă și chiar monotonă. Evenimentele vor fi destul de leneșe, ceea ce este cu siguranță o veste bună. Dar, deși există o mare probabilitate de schimbări semnificative pentru Taur în 2022, acestea vor fi lente. Nu are rost să te bazezi pe o revoluție rapidă. Chiar dacă vrei să-ți îmbunătățești rapid situația, trebuie să ai răbdare. Dar dacă intri în noul an singur, acest lucru poate fi destul de problematic pentru că trebuie să iei în considerare unele complicații. Majoritatea sunt de natură temporară, dar totuși acestea înseamnă dificultăți în găsirea unui suflet pereche. De data aceasta va trebui să ai puțină răbdare. Munca profesională este un lucru pe care Taurul îl va face în 2022 cu adevărat minunat. Poți conta pe o promovare sau o mărire de salariu, dar mai degrabă doar în a doua jumătate a anului. Schimbările care vor apărea vor necesita o decizie importantă care va afecta întreaga carieră viitoare a ta. 2022 este momentul în care trebuie să fii serios în ceea ce privește viața ta profesională. Fii clar cu privire la termenii și condițiile tale ori de câte ori intri în negocieri de cooperare. Alți oameni se vor dovedi a fi un element important al carierei Taurului în acest an, așa că va trebui să te implici mai mult în grup. Colegii de muncă vor aprecia angajamentul tău, dar nu le va place autosuficiența ta. Drept urmare, vei deveni oarecum înstrăinat și poți părea trufaș. De fapt, se va întâmpla exact opusul. Ție îți plac oamenii și ești fericit să fii alături de ei. Deci, ar fi bine pentru tine să încerci să te integrezi cu alți angajați din companie în cel mai bun mod posibil în 2022. Finanțele Taurului sunt în stare bună de ceva timp și nu va fi diferit în 2022. Succesul în acest sens va continua. Drept urmare, poți conta pe un succes considerabil în realizarea propriilor investiții. Dacă ești pe piață de ceva timp, poziția ta va crește. Dacă, pe de altă parte, îți începe afacerea abia în 2022, te poți baza pe un succes rapid. Banii vor curge destul de repede. Cu toate acestea, fluxul de numerar se poate dovedi a fi un pic periculos, deoarece în 2022 vei fi tentat să cheltui bani pe lucruri de care nu prea ai nevoie. Vei vrea să mergi la cumpărături și să nu te limitezi la cumpărături. Dacă cedezi acestei tentații, poți pierde mulți bani, apoi vei avea probleme. Ar trebui să te ții de abordarea obișnuită a problemelor financiare. Încearcă de asemenea să eviți contractarea de împrumuturi, mai ales dacă vor fi folosite pentru a cumpăra bunuri de consum care sunt menite doar să-ți satisfacă capriciile. Cât privește sănătatea, în 2022, Taurul nu va avea probleme majore de sănătate. Totuși, acest lucru nu înseamnă că nu te vei îngriji de tine însuți. Dimpotrivă, tu știi că sănătatea umană este fragilă și necesită un tratament adecvat. Ai grijă îndeoseb de sistemul urinar și de rinichi și evită pe cât posibil supra-solicitarea.
Activitatea fizică și alimentația sănătoasă sunt necesare pentru buna funcționare, așa că nu vei neglija această sferă a vieții. Ai încredere în intuiția ta pentru a-ți spune ce activități sunt cele mai bune pentru tine. Datorită îngrijirii corpului, vei începe să experimentezi o îmbunătățire semnificativă a calității vieții în 2022. Vei simți un val de energie, te vei simți mai bine și vei fi mai dispus să acționezi. Vei risca chiar să-ți schimbi obiceiurile, de exemplu obiceiurile alimentare, ceea ce va duce la rezultate cu adevărat uimitoare. Îți vei urmări viața schimbându-se în bine cu satisfacție autentică. Iată și sfatul pentru anul 2022. Acesta este un moment important, deci nu-i subestima importanța. Tot viitorul pe care îl vei experimenta depinde de comportamentul tău.